Bun găsit, dragi prieteni, din nou aici, la Psihologia în viața ta, cu mine, Elena Dobre, psihoterapeutul tău de familie, cuplu și copil, alături de mine, Teddy Creștin. Bună seara! Bună seara, bun găsit din nou, Teddy. Astăzi ne-am propus să vă vorbim despre elevii în era digitală. Iată cum de fiecare dată venim cu provocări noi. Exact cum ne întâmpină și pe noi viața. În cabinetele noastre de ceva ani de zile se perindă astfel de subiecte de plângeri din partea părinților. Cum că ai lor copii intră cu totul în telefon, doamnă. Ce să-i facem? Cum să-l scoatem de acolo? Sau s-a cufundat în jocuri. Strig la el sau la ea și nu mă mai aude. A început să-mi vorbească pe o altă voce. Parcă s-a schimbat și nu mai este copilul meu. Ei bine, în baza acestor detalii pe care noi le avem, am structurat discuția de astăzi, pe baza căreia vom scoate în evidență cam cu ce se confruntă familiile din ziua de azi, ai căror copii cu adevărat sunt captați, sunt captivați de zona asta social media, incluzând și platformele acestea de socializare, unele cu filmulețe care îndrumă, care au înclinații nu prea sănătoase pentru copiii societății noastre. Tu cum vezi partea asta, Teddy? În ce mediu se învârt elevii care nu mai spun de faptul că au și ei niște îndatoriri de îndeplinit la școală, în spațiul academic? Cum vor reuși să iasă din zona asta a timpului, care nu se mai termină pentru ei, de a petrece timp mai puțin calitativ, care să investească în creierașele lor ce este mai sănătos? Păi, evident, ca de obicei, cu plusuri și minusuri. Ca de obicei, este răspunsul nostru standard. Dar, într-adevăr, nu e o emisiune, nu propun sau nici n-am avea timp într-o scurtă emisiune, cum avem noi, să ne adâncim în problemele învățământului românesc și eventuale soluții sau vestitele polemici că ce ar fi bine la noi, învățământul finlandez, învățământul suedez, învățământul japonez și cred că, într-adevăr, la noi în învățământul românesc sunt foarte multe probleme, dar nu este așa de simplu o dezbatere, are loc de ani de zile, pentru că trebuie să pornim de la ceea ce avem și ceea ce avem e rezultatul a ani de zile de construcții, probleme, construcții defectuoase, ce vreți, trafic de influență pentru că au fost anumite interese, schimbarea ministrului învățământului, lipsa strategiei, nici nu mai intru în ele, dar asta avem acum. Presupun că, să sperăm că vor exista anumite îmbunătățiri, dar ele nu pot fi nici peste noapte, nici revoluționare. În schimb, tehnologia dă acces, dacă mai țineți minte, la un moment dat, în România se spune aveți un internet foarte bun, pentru că internetul a venit foarte rapid, nu a necesitat ca autostrăzile, investiții imense, infrastructură, autostrăzile vin acum după 35 de ani, dar internetul a venit imediat. Cam același lucru este vorba de aplicarea tehnologiei în învățământ, deschide perspective foarte bune și rapide, pentru că România are acces la această infrastructură informațională, transformările sunt mult mai ușor de făcut pe această cale, folosind absolut tot felul de tehnici, începând de la aplicații de inteligență artificială până la utilizarea în învățământ a ultimelor modele de e-learning, de cursuri, de ce să vă spun, eu sunt optimist, presupun că în câțiva ani zic că vor apărea și primii tutori cu ghilimele roboți, derivați din ChatGPT, în care cu cine ați învățat? Ce ați învățat azi la clasă? Păi am avut tutoarele de inteligență artificială care, surpriză, s-ar putea să performeze mai bine decât mulți dintre profesorii noștri
care sunt, demotivați, prost plătiți în viziunea lor și, din nefericire, uneori slab pregătiți. Bun, minunat, ai încheiat partea asta. De ce? Pentru că vreau să mă duc către elevi, de fapt, eu, Teddy. Și mă întreb oare care sunt, de fapt, nevoile despre care noi știm, adulții, să-i ajute pe elevi să performeze, să ajungă la cea mai bună variantă a lor, da? Nu spre excelență, că acolo nu mai este vorba despre copil, este vorba despre competiția părintelui ascunsă de demult și este o prelungire prin copilul său. Și atunci, dacă un profesor, un cadru didactic nu este suficient de motivat din mai multe puncte de vedere, din vari motive, da? Cum ar putea un elev să-și îndeplinească acele nevoi de a ajunge la cea mai bună variantă a lui, astfel încât să nu cadă pradă acestei tehnologizări, a acestei ere digitale. Da, Că nu e atracție. Da, despre asta vorbesc. Da. În primul rând, consider că este foarte important pentru părinți, apropo de parenting. Școala intervine la 7 ani. Deci, în perioada 0-7 ani, pot părinții să insufle și să încurajeze anumite lucruri, gen motivația pentru a învăța, stimularea curiozității, stimularea acelui spirit a copilului de a descoperi, de a dori să absoarbă lucruri, de a dori să cunoască lucruri în mod real, nu de a învăța pe de rost anumite lucruri și a repeta pentru a obține niște rezultate, pentru a obține niște note și laude și uite, începând de la cum recită el la 3 ani cățeluș cu părul creț, vai, dar ce frumos a recitat și aplaudă toată familia, până la examenele de după care vor solicita memorarea uneori pe de rost sau îndeplinirea foarte multor acțiuni care nu țin de creativitate, nu țin de curiozitate, nu țin de încercarea de a cunoaște cu adevărat, pentru că trăim într-un mediu în care, în momentul în care avem acces la un laptop sau la un telefon, deja avem tone de informație magazinată. Memorarea își pierde din ce în ce mai mult din valoare și atunci intervine partea aceasta foarte mult de curiozitate, de motivație de a cunoaște lucruri, de a înțelege procese, de a rezolva situații noi care pot să apară și mai puțin de a memora, pentru că datele sunt acolo, le poate accesa. Dacă ne luăm după unul din foștii noștri prieteni, Elon Musk, prin Neuralink, nu glumesc, vorbesc foștii prieteni că am fost fascinați de personalitatea lui, dar în ultima vreme împărtășim mai puțin vederile sociopolitice. Da. Dar omul va fi conectat prin structuri gen Neuralink direct la această bază de date. Deci nu va avea nevoie să-și amintească 500 de boli dacă e medic pe de rost sau dacă este istoric 5.000 de date istorice. Acest lucru nu va mai aproape că nu va mai reprezenta o valoare. În schimb, vor fi interesat de ce? Procesele, modul la care a ajuns la soluții, fenomenele, lucrurile din spatele lucrurilor, analiza, acestea vor fi noile valori. Sunt deja și vor fi accentuate. Și atunci educarea copilului, cu cât un copil este mai curios să descopere în mod real, cu cât un copil este mai motivat să găsească soluții la anumite probleme, cu cât un copil este mai motivat să privească lucrurile astea ca pe o provocare personală și atunci acesta este un copil mai performant. Un copil care săracul vrea să reproducă ca să obțină niște rezultate, ca să obțină prin asta, nu știu, succesul sau validarea din partea părinților, a profesorilor, a prietenilor, aceasta nu este o cale foarte bună. Înțeleg ce spui, înțeleg aspectele pozitive și pe de altă parte și cele negative, Teddy. În schimb, eu vin și îți spun, opinia mea este că în direcția aceasta, în ceea ce se numește structură educațională, de orice nivel, da,
din ceea ce se numește mediul academic de masă, da, oferit de stat în sistem gratuit până la 18 ani, după care accesarea locurilor la facultate neplătite. În toate aceste medii se regăsesc cadre didactice, se regăsesc curicule școlare încă învechite, puse în practică, pentru că ele sunt pe hârtie schimbate, modificate, updatate, la fel ca și tablele inteligente. Există în foarte multe școli, dar nu știe nimeni cum să le acceseze și atunci valul e ca valul, că noi notăm pe la fund. Unde se regăsește motivația, unde să se regăsească la copil, la elev, acea motivație, dacă modelul adultului din fața lui, care vine să-l învețe la catedră, nu are motivația de a se autodepăși și a se adapta noului val care să aducă în fața copilului pliat pe motivația adultului și motivația elevului. Vezi, este un cerc în care nu doar elevul se învârte, ci se învârte și familia. Pentru că elevul vine acasă, obține note nu prea bune sau nu are o evoluție frumoasă, îmbucurătoare, să zic așa, dar mai mult intră și în cercuri de prieteni unde să-și găsească validarea, unde să-și împlinească nevoile, hai să spun mai scurt. Acele nevoi care nu sunt îndeplinite în mediul academic prin prisma motivației de a fi captat de mediul academic, să învețe cu pasiune, să învețe cu plăcere, pe baza pasiunilor dezvoltate sau nedepistate încă. Și observăm, deci asta este perspectiva mea, asta este unghiul din care eu mă uit. Atâta vreme cât cadrele didactice, cât sistemul educațional nu oferă cadrelor didactice suportul necesar pe baza nevoilor cadrelor, se duc în cascadă de motivațiile către copii, către elevi, dar și către familii, pentru că familiile vor veni și vor trage de mâneca copilului. Nu ești în stare, nu ești capabil, nu vrei să, lasă că-ți iau telefonul, lasă că-ți iau calculatorul, îți închid jocul, pedepse, doar că, ce să vedem? De acolo, părintele se simte neputincios în fața neputinței copilului, dar nu o vede ca pe o neputință, ci o vede mai degrabă ca pe o escapadă, ca pe o rebeliune. Pentru că mediul academic nu este cel updatat pe baza evoluției informaționale la care elevul are acces. Am spus-o în 3 modalități, astfel încât să ajungă acolo unde trebuie. Elena, știrile referitoare la sistem sau previziunile nu sunt încurajatoare. Nu neapărat din lipsa resurselor, dar am văzut un film foarte fascinant pentru mine, Școala este a noastră, despre un liceu francez în care a profitat de o grevă și o profesoară de matematică tânără împreună cu alți câțiva colegi au creat în liceu, au spus că elevii pot să vină în timpul grevei, nu se țin cursuri și vor face activități care nu sunt legate de cursuri referitoare la pasiunile lor. Și atunci au privit ca și cum ar fi fost niște activități informale care au dus ca o elevă de culoare care era discriminată să își descopere dragostea de științe. A făcut un proiect, a participat la nu știu ce, a luat premiu pe nu știu ce descoperire. Alți elevi și-au descoperit alte pasiuni și le-au pus începând de la bucătărie până la sport dar tot a fost într-un cadru neconvențional. Nu este atât de simplu să creezi aceste structuri. Am tot auzit comparația. Păi în Finlanda, nu. Ideea este următoarea, după părerea mea. 1. În momentul acesta, chiar dacă vor fi mai mulți bani
și mai multe resurse, practic noi vom ajunge unde au ajuns ei în momentul în care au considerat că au o criză. Pentru că ei au văzut că au o criză în condițiile în care liceul din Franța arăta mai ilustruit ca liceul din România, se serveau mese gratis subvenționate de primărie pentru elevii care frecventau liceu, aveau mai multe calculatoare, mai multe dătări, deci practic noi, în sistemul actual de învățământ, dacă prin eforturile statului, a lobby-ului, a contribuabilului o să se aloce mai multe resurse, vom ajunge la o situație ca acum, dar un pic mai polită, un pic mai frumos. Adică mai multe calculatoare, o să se servească eventual și o masă, o să fie mai multe materiale, dar tot va fi acea dictatură a programei, pentru că toți profesorii trăiau sub dictatura, asta e programa, astea sunt rezultatele, pe noi ne evaluează în funcție de rezultate și programă, pe elevi în funcție de programă, toată lumea odată la 3 cuvinte programa, adică erau tot într-o criză, dar mai lustruită un pic, adică totuși pereții ne erau scorojiți, manualele de existau, resursele existau un pic mai multe resurse, dar criza tot aceeași era. Și atunci este o criză, nu este o criză de, cum credeam noi în anii 90, că, Doamne, dacă am avea ceva mai mulți bani, nu, e vorba de o criză profundă, o restructurare, care nu știu cum va veni, probabil în timp, dacă vor fi niște strategii pe termen lung, nu ministrul învățământului de mai odată la un an, în fiecare an e alt ministru, alte strategii, alte viziune, tot un haos complet, care îi bulversează. Dar astea sunt lucrurile macro, exact ceea ce spuneam noi în emisiunile acelea, lucrurile pe care le pot eu influența și lucrurile pe care nu le pot influența. Aceste lucruri nu pot fi influențate de către noi ca părinți sau ca elevi. Ceea ce poate un părinte în primii ani, cât este, de exemplu, în primii ani de viață, ciclul 0-7 ani, să stimuleze mai mult ceea ce am spus, motivația pentru cunoaștere, pentru să stimuleze curiozitatea, să vadă, de exemplu, partea aceasta care merge foarte bine în învățământul finlandez, partea integrată, în care ei se uită, analizează diferite sisteme și nu neapărat disciplinele ca matematică, fizică, chimie. De exemplu, nu știu, e dus copilul la muzeul mașinilor și o mașină este un lucru foarte complex care stimulează curiozitatea să întrebe, dar motorul cum e? Pe ca să înveți despre cum funcționează motorul trebuie să știi și puțină fizică, și puțină chimie, și puțină matematică. Bun, dar aerul condiționat cum merge? E alt subiect, stai puțin, aerul condiționat la mașină. Și astfel copilul vede și o finalitate, nu că învață, practic este dus să învețe niște formule de chimie. Păi la ce îmi folosesc mie? Sau niște lucruri despre fizică, definiții, forțe, săgeți. Păi și la ce îmi folosesc mie toate săgețile astea? Și atunci învață noțiuni de științe, de exemplu, uitându-se la proiecte care îl fascinează. Toată lumea e fascinată de un avion, cum să faci un lucru care să se desprindă de pământ și să zboare. Păi da, ce se află în spatele? Și atunci există aceste proiecte integrate și stimula motivația și curiozitatea de a lua noțiuni din mai multe locuri pentru a înțelege un lucru real și concret. Da, un avion e un lucru concret. Pe știință la fel. Acum este fascinant, este idolul din copilărie, idolul meu în istorie ar fi Yuval Noah Harari, pentru că omul a spus foarte clar, datele nu sunt importante. Tot ceea ce vă cerea la istorie, lucrarea de control, să știți, bătălia X, cine, nu, uitați-vă la procese, în care au fost forțele care au modelat istoria, care au fost valurile. Nu vă uitați la suprafață, care este istoria plină de date găunoase, nume de regi, nu numele regilor. La un moment dat era o chestie plictisitoare în Anglia că ei putea să știe pe de rost numele tuturor regilor Angliei. Nu le mai folosește la nimic. Care au fost spatele forțelor care au modelat istoria, cum și lucrurile de sinteză, lucrurile de analiză și consider că, în cărțile lui Yuval Noah Harari, practic, încearcă să găsească substratul, forțele care au mișcat istoria, nu acele cumul de date, de istorie moartă care există și în cărți. Există, practic, dacă avem un telefon, în telefonul acesta e toată istoria. Într-un singur telefon, toată istoria omenirii în detaliu, cu date, tot ce se cunoaște, e telefonul ăsta. De ce am avea noi nevoie să o luăm pe de rost, să o învățăm din nou?
Pot fi de acord cu tine până la un anumit punct. Atunci când spunem că de ce să învățăm date care sunt moarte când le putem accesa pe un device, da? Acolo nu sunt întru totul de acord și spun și de ce. În momentul în care această tehnologie cade pentru o zi, ce se întâmplă cu copiii noștri? La asta mă refer că nu sunt în acord cu tine și mă refer când cade curentul, ce facem? Aprindem o lumânare, da, sau o lanternă și stăm la povești și povestim. Și poate că avem și un bunic care ne povestește din război și poate că avem și un tătic care a fost foarte bun la chimie, la fizică, la matematică și ne povestește cum stă treaba cu scripetele, de exemplu, da? Și prin bezna aia întețim un scripete din ce avem, din paie, de băut. Copiii sunt fascinați? Da. Dacă lor nu le dăm șansa să învețe cu plăcere prin prisma pasiunilor lor, îndrumați de cadre didactice din sistemul educațional de masă, care să-i atragă, să-i motiveze că ei merg la ore, chiar dacă fac fizică și chimie, să învețe cu proful sau cu profa că îi lasă să facă experimente, să vorbească între ei, să pună la punct un proiect. Da? Aceasta este maniera despre care noi vorbim. Doar că din nou vin și te întreb și nu mai am încredere în sistem. Te întreb pe tine, ca și coleg, oare tu crezi că în viitorul apropiat, să zic, în următorii 5 ani, da? Crezi că următorul ciclu de elevi care vor intra în clasele 5-8 vor avea parte, de exemplu, de materie gândită, structurată, pe baza aptitudinilor și dezvoltării aptitudinilor copiilor noștri, ai societății, iar ele, ca și cadre didactice, da? Fie că sunt doamne profesoare, fie că sunt domni profesori, vor avea pasiunea de a preda? Unde o vor găsi? Cine le va da? Despre asta vorbim, pentru că nimeni nu va veni cu pasiune să predea ca să fie sigur că ajunge către acel copil și să fie absorbită informația până când nu se va pune în practică. Ce îi oprește pe acești profesori? Sunt, într-adevăr, și cunoaștem și noi, cadre didactice care predau sub formă nu de joacă, sub formă interactivă, integrat, cum ai zis tu, da? La orele lor. Și eu am avut parte de astfel de profesori pe vremea mea, dar pot să-i număr pe degete, 1-2. Și cam atât, da? În rest, totul am învățat pentru că a trebuit, pentru că așa se cade, că așa e frumos, că trebuie, da? Dar ceea ce mie mi-a transmis cadrul didactic nu a fost pasiune. A fost pentru că trebuia să vină la ore, să-și predea lecția, să fie în grilă, în datele cronologice, cum veneau lecțiile, și cam atât. La elevii, către elevii din următorii 5 ani, se vor transforma altfel lucrurile? Pentru că noi tot stăm și analizăm. Da, iată, ce mi-ai zis mai devreme? Mi-ai zis așa, că există și aspecte pozitive și aspecte negative. Legate de parte cognitivă și emoțională am extras, da? Și mi-ai zis așa că nevoia de învățare interactivă și adaptată la un ritm individual se reflectă în practicile copilului atunci când îi se livrează. Și atunci când nu îi se livrează, ce primește copilul? Primește o grilă care trebuie făcută, da?
o lecție, după lecție și după altă lecție care trebuie predată. Și la finalul semestrului sau al anului, copilul a primit ce a putut profesorul. Nu sunt lucruri atât de simple, pentru că, de exemplu, nu știu, ultima dată România, conform evaluărilor PISA, a fost pe la 42-72, ceea ce nu e foarte optimist, dar așa ar fi simplu de spus. Păi, cine a fost pe locul întâi? Da, mergem, copiem, copii-paste ce fac ei, nu? Există, nu trebuie să inventăm roata, cine e pe locul întâi, mergem acolo, învățăm, pozăm, ne întoarcem în țară. Nu, Teddy, hai să ne uităm la nivelul cognitiv al copiilor noștri, ai țării noastre. Uită-te în ultimii 2-3 ani, da? Examenele de capacitate, examenele de liceu, bacalaureatul. Uită-te la rezultatul obținut de copii dacă reflectă ceea ce ei dețin. Și ne mai ducem și către grilele oferite ca examinare. Din ce în ce, de la an la an, standardele au scăzut. De ce? Pentru că s-a văzut căderea, picajul cognitiv, da? Al copiilor, al elevilor. Și nu doar de vârste spre tineri adulți. Da? Să presupunem că apare îndrăgostirea, noi ca terapeuți și putem vedea din mai multe unghiuri. Pe de altă parte s-ar putea să fie doar o impresie, dar acea masă de copii. Copiii s-au polarizat în două grupe, în sensul de există o masă foarte mare de nefericire a cărui nivel a scăzut și care este ferm convins din punct de vedere, de asta am spus că motivația joacă un rol, că succesul lor în viață nu depinde de învățământ și oamenii care au învățat foarte mult n-au avut succes, deci alții sunt factorii care le vor aduce succesul în viață. Nu știu, dacă au cu ghilimele ceea ce numesc ei școala vieții, dacă nu știu ce reușesc să facă, dar niciun familie tradițională, ce încurajează un copil să facă? Nu-i place să meargă la școală, nu-i place să învețe, obține note sub 5. Ce îl încurajează? Nu sunt date de familia tradițională din nefericire, pentru că acea masă de copii care obține rezultate din ce în ce mai proaste, încep să-și ia modelele cine a reușit în viață. X, ce face? Măi, a descoperit o șmecherie cum să păcălească aparatele de păcănele. Băia deștept. Y, ce face? S-a dus în Anglia și acolo face niște șmecherii mai mult sau mai puțin legale și face bani. Asta vreau să fac. În momentul când ai hotărât asta, deja motivația pentru programă, dacă exista acolo la nivel de 3-4, a devenit 0. Pentru că modelele tale nu sunt nici măcar la nivel, hai să măcar să iau bacul. Ceea ce vor părinții, măcar să iau bacalaureatul sau hai să fac o facultate, ce să iau bacul, de punctul meu de vedere, de ce mai duc la școală de mâine. Hai poate să mai duci puțin ca să învețe să scrie, să citească. Pe de altă parte, există o minoritate care cred că este foarte bine pregătită, tocmai folosind calculatorul, laptopul, adică un copil chiar și din orășelul X de provincie, dacă are acces la un laptop, are acces la foarte multă cunoaștere și are visuri legate de faptul că, nu știu, va ajunge să fie bursier la o mare universitate din America sau din Europa, va ajunge să facă anumite lucruri. Și de aceea există o minoritate de copii care, vedeți, câștigă olimpiadele, sunt foarte buni, investesc foarte mult, dar chiar dacă sunt o minoritate, rezultatele lor sunt uimitoare. Pentru că... Stai puțin, ne îndepărtăm puțin de majoritate, de rezultatele copiilor majoritari. Ce? Care e diferența? Păi uite diferența pe care eu o văd, da? Și apoi te rog să-ți spui perspectiva. În momentul în care tu vorbești despre o minoritate care are acces, chiar dacă este la fundul pământului din țara noastră și are acces totuși la informație digitalizată, acel copil a fost învățat, îndrumat, acceptat, motivat de către un adult motivat la rândul lui. Corect? Pentru că acel copil a avut încredere. Eu aici vreau să bat pasul, să descoperim ce am putea face noi la nivel de societate, de populație, de părinți, de adulți care au drepturi și obligații, este adevărat. Dar noi ne-am cam săturat de
impunerea asta educațională, de grila asta că așa trebuie. S-au schimbat, s-au făcut modificări, începând de la miniștri până la legi și la programe școlare. Dar practica nu este aceeași. Ce găsim în teren nu e același lucru, Teddy. În momentul de față sunt profesori care nu știu să folosească o tablă digitală, deși este școala plină de table smart. Știai lucrul ăsta? Nu, dar încercam să spun altceva, că există lucrurile, cred că am mai spus foarte mult acest lucru. Ce putem influența și ce nu? Noi ca părinți sau ca și copii, noi ca individualitate, nu putem influența ritmul reformelor care este macro, a învățământului, a guvernului. Probabil el se face. Dacă stăm și ne uităm, există niște inițiative, poate chiar, hai să nu fim răi, au fost unele progrese în anumite domenii. Lente, nu le putem influența foarte mult, nici prin scrisori, nici prin memorii, nici dacă până la urmă ne dăm foc în fața Ministerului Învățământului. O să fim la știri 2 zile, dar atât. Deci, și atunci, singurul lucru pe care îl putem influența e vorba de educația noastră și educația copiilor noștri. Și acolo parțial, pentru că singurul om pe care îl putem influența, singurul lucru pe care e propria persoană. Dar hai să spunem că prin contagiune, prin educație, putem și să influențăm copiii noștri. Și atunci tot ceea ce putem noi face să le cultivăm valori pentru curiozitate, pentru descoperire, pentru știință, pentru inovație, asta putem să le cultivăm, pentru că foarte multe lucruri le pot face și singuri sau prin învățământ alternativ. Există azi și învățământ de acasă, există metode, nu știu, gen Montessori, există cursuri online. Eu îmi pun foarte mari speranță, ți-am spus că în câțiva ani vom avea primii tutori inteligență artificială. O să vină ChatGPT Learning, care o să spună, vrei să-ți înscrii copilul începând de la nu știu cât, de la 7 ani să învețe cu mine? Alternativ. Uite, te opresc aici și îți spun așa, părintele dintr-un sat al Mehedințului, da? Vine și spune copilului, măi copile, stai prea mult pe calculator. Pentru că atât știe părintele și îi spune. Și pe ce stă pe calculator? Aici este important. Dacă copilul este îndrumat cum să-și extragă informația din ceea ce se numește device, el va investi în el, da? În creșterea lui academică. Dar dacă nu are parte nici din școală, din mediul academic, nici din familie, susținători, și are doar opreliști în direcția asta, copilul în ce se va cufunda? Către ce se va îndrepta atunci când are un aparat în fața ochilor? Absolut, absolut. Despre asta vorbesc. Mai există și varianta cealaltă, când copilul este îndrumat către tehnologie din mediul academic, iar la școală, acasă, când merge, are opreliști. Eu, pe vremea mea, țineam cartea în mână. Că ce e asta să stai să citești pe calculator? Are copilul neînțelegere pe partea asta? Evident. Mesaje duale, disonanță cognitivă, absolut. Dar noi încercăm să educăm părinții, pentru că... Deci ajungem la familie. Da. Din totdeauna, că de asta am pornit discuția în felul acesta, ca părinții de acasă să audă că, de fapt, nu este vorba despre nimic din exterior, Teddy. Ci totul pornește, totul este într-o armonie, da? Și din exterior, și din interiorul familiilor, și din interiorul nostru ca indivizi, și ne armonizăm cu toții ca să ajungem la varianta noastră cea mai bună, da? Nimic de discutat pe partea asta. Însă ce vreau eu să ridic în atenția părinților de acasă este următorul aspect, că de fiecare dată este nevoie ca noi, părinți fiind, să accesăm cele mai profunde valori ale noastre, în baza cărora am fost crescuți, și să vedem dacă mai sunt de actualitate în prezent pentru copiii noștri. Pentru că dacă ele nu mai sunt de actualitate, copiii noștri vor risca să trăiască într-o confuzie până pe la vârsta de 18 ani, maxim, dacă vor mai avea, chiar și după,
când vor decide să ne audă, să ne dea senzația că ne aud, iar ei să facă fix ce au nevoie să-și umple în interiorul lor, și anume să fie auziți, să fie înțeleși, să fie îmbrățișați, să fie iubiți, să fie validați, să fie încurajați, să fie împuterniciți, să li se dea încredere în ceea ce ei simt că vor să facă, în ceea ce simt ei că au capacitatea să dezvolte. Și atunci dacă noi ceilalți și mai ales familia biologică nu depistează la timp toate abilitățile acestea și nevoile acestea, nevoia de a exprima, a se exprima, dacă nu-i dai șansa copilului tău să se exprime în fața ta, în fața familiei, apoi în fața prietenilor, opreliștea aceasta va fi pe viață. El nu va ști cum să o gestioneze și nu va ști cum să iasă în față și va căuta confirmări și validări în diferite grupuri sau în această tehnologie, în această cutiuță. Se va cufunda acolo pentru că acolo va găsi... Nevoile sunt aceleași, le va satisface acolo. Exact, despre acele bucățele care le sunt refuzate. Vor găsi influencer, vor găsi tot ce au nevoie, cu ghilimele, aparent tot ce au nevoie, vor găsi acolo, vor găsi tot felul de influencer care îi vor învăța anumite lucruri, după aceea nu o să ne convină, dar deja alea sunt modelele lor, vor găsi alți copii care poate o să se oferească, să ofere să devină mentorii lor. Hai că te învăț eu cum și nu. Asta știu mai bine. Vor intra în, poate în lumea geanca a internetului, lumea XXX, lumea filmulețelor de TikTok fără nicio valoare, repetitive, care dau și dependență, și vor intra în aceste ciuni în care este foarte ușor să intri dacă nu ai anumite valori și dacă nu ai anumite exemple de cum poți folosi și constructiv, nu doar pentru a crea dependență și pentru lucruri cu ghilimele de rigoare ieftine și fără mare valoare. Și atunci își va consuma timpul cu aceste lucruri. Tehnologia în sine nu este proastă. Sunt oameni care folosind, nu știu, calculatorul, au proiectat un zgârienor deosebit pe AutoCAD, sau sunt oameni care folosind calculatorul s-au uitat la ore întregi de filmulețe pe TikTok fără nicio valoare. Timp pierdut, exact. Da? Timp investit în nimic. Nici măcar la filmulețe mai sunt și filmulețe educaționale care îți dau anumite sfaturi de valoare, dar sunt și filmulețe în care, nu știu, cineva își bate joc de câinele lui că îi toarnă gheață în cap. Și sunt milioane de astfel de filmulețe în care ei învață practic tot felul de prostii sau nu învață nimic și li se pare amuzante și cam asta este tot, și trec timpul și energia care sunt limitate. Apropo de treaba asta, să știu, mi-a venit în minte un caz de acum 1 an și jumătate, aproape 2 ani, în care tatăl stătea foarte mult timp pe telefon, indiferent în ce spațiu al casei se afla. De cum venea acasă, la masă, la toaletă, înainte de somn, pe canapea, când pleca, în mașină, tot timpul. Avea 4 copii, 3 copii ai lor și unul venit dintr-o altă căsătorie al soției. Da, deci așa erau 3 cu al soției 4. Băieții ai lor au căpătat aceleași comportamente pe care tatăl le avea în legătură, în relație cu telefonul. Băieții, unul dintre el nu a spus în timp, a dezvoltat hemoroizii externi, a ajuns la medic, spitalizare, intervenție chirurgicală, iar celălalt a spus la timp. Și asta pentru că l-a avut model pe frate care a trecut prin ce a trecut și cum au apărut și la el
a spus că îl deranjează ceva și nu știe ce să facă. Și iată cum modelele influențează și pe parte negativă și pe parte pozitivă. Și atunci nu suntem noi cei mai în măsură să arătăm, să punem în valoare modele sănătoase copiilor noștri? Nu suntem noi primii cei care să furnizăm ca adulți din viața copiilor noștri, fără să așteptăm sau să arătăm cu degetul către sisteme, că sunt sisteme de învățământ de masă, sisteme educaționale private sau mai știu eu cine face rău copiilor noștri și noi când ajungem acasă nu le spunem nimic, stai pe telefon cât vrei. Sigur, mentalitățile, de exemplu, noi am fost pentru promovarea un alt lucru, îl promovăm în multe emisiuni, promovarea educației psihologice de bază a inteligenței emoționale în licee, pentru că ar trebui să se predea măcar niște noțiuni de bază. Corect. Oamenii să poată învăța să-și identifice emoțiile și să-și scrie emoțiile la ei și la alții pentru, până la urmă, să fie ei fericiți și, până la urmă, să facă și pe alții fericiți. Și atitudinea a fost următoarea. Am fost la un liceu particular și la un liceu de stat. Peste tot, toată lumea, vai, dar e foarte bună inițiativa, foarte frumoasă. La liceu particular au vrut să facă un grup, au dezbătut mult despre experiența lor, toți erau interesați de viitorii copilului, din nefericire, mulți doreau ca copiilor să studieze în străinătate, facultatea o doreau în străinătate, dar au fost foarte impresionați, ar trebui să ne organizăm, să facem concret lucruri. La liceul de stat, din partea părinților, auzeam numai, da, statul ar trebui să facă, sigur, ar trebui să achite lucrul ăsta, statul trebuie să facă, statul trebuie să dea, statul ar trebui să facă un astfel de program, să-l extindă, deci auzeam numai, da, foarte frumos, dar statul ar trebui să facă. Diferența de mentalitate era izbitoare între acei părinți care doreau să organizeze și să colaboreze împreună cu conducerea liceului și chiar cu copiii și să structureze și să implementeze, iar ceilalți care, da, sigur, dacă le spuneai că ar trebui copiii duși cu elicopterul și atunci, da, statul ar trebui să cumpere elicoptere, să facă programe, sigur. Adică ei, întotdeauna, următoarea reacție era nici măcar să se implice, nu financiar, să se implice, punct. Ei nu se punea problema, statul ar trebui să, sigur. Cam asta este diferența și noi în primii 7 ani, ciclul de viață 0-7 e cel mai important, ne putem pune întrebarea, am fost cu copilul, sigur, în primul rând am testat cam spre ce are aptitudini, mai mult spre tehnic, mai mult spre uman, am fost cu el la muzee, dacă are aptitudini tehnice, ce spuneam, am fost la Muzeul Invențiilor, am discutat despre automobil, despre mașină, despre calculator, ce se află în spatele lor, știință, tehnică, dacă are aptitudini pentru uman, am fost la Muzeul Național de Istorie, am fost la Muzeul de Artă, am avut discuții pe tema asta, am făcut împreună în Excel mic orice, să construim împreună o elice care învârte o navă. Pentru că la un moment dat a dat un interviu șeful de la Google și l-am întrebat cum luați și a spus că în primul rând pentru mine contează cel mai mult nu diplomele, nu ce proiect a făcut omul din fața mea. Cu cât vine și a făcut mai multe proiecte concrete, cu atât omul acela reprezintă o valoare. Pentru că faptul că aduce 10 diplome, faptul că aduce 20 de recomandări, faptul că vine bine îmbrăcat, faptul că vine pregătit cu cursurile acestea, niște cursuri care te învață cum să te comporți la interviu, nu are nicio valoare pentru mine. Singura valoare au proiectele în care el a folosit ce știa el din facultate, din viață, pentru ca să meargă un proiect în care a făcut revista liceului, a făcut în facultate a făcut o sponsorizare pentru echipa de hockey, a reușit să implementeze, să meargă cu tricicleta în campus. Asta, da, reprezintă orice proiect de realizare, orice parte din asta pregătită artificial, regizată pentru ca să aibă succes la ceea ce se numește interviu, nu are pentru mine valoare în Google. Și atunci, revenind la chestia asta, după părerea mea, orice părinte poate în acei 0-7 ani să dea exemplu personal, să implice copilul în proiecte, dar pentru asta trebuie să se schimbe personal, ceea ce implică evident un efort foarte mare. Efort foarte mare, care să atingă și partea aceea emoțională, cu simțire, nu pentru că trebuie să bifez, că așa spune datoria mea de părinte modern, să mă implic în viața copilului meu și să-l duc peste tot, la toate muzeele, dar eu să nu fiu prezent acolo cu simțirea.
Da? Pentru că spuneam noi în emisiunile anterioare, degeaba fac lista, da, cu checklist, dacă eu nu sunt acolo, nu sunt prezent cu simțirea mea, cu emoțiile mele, cu trăirile în comparație, pe vremea mea, uite acum ce bine este că avem acces la fel și fel de informații, uite cât de mult mă bucur că putem învăța împreună și eu pot îmbunătăți amintirile în baza ceea ce am învățat atunci și acum este și mai bogată informația. Despre asta este vorba, până la urmă, că celula societății, tot familia rămâne și presiunea, dacă vrei, chiar ar trebui preluată cu simț de răspundere din partea fiecărei familii. Și aș mai da o ultimă sugestie. Te rog. Nu autenticitatea și curajul de a fi imperfect. Nu este nicio problemă dacă până la urmă eu ca părinte, până la urmă sunt un om mediu, nu prea mi-a plăcut lucrurile tehnice, nu pot să-i însuflu dragoste pentru tehnică. Dar poate social. Nu prea m-a plăcut nici să citesc, nici arta, nu mi-a plăcut nici istoria. Asta este, nu prea m-a plăcut, ce să fac acum, nu pot artificial să învăț pentru copil. Dar ți-a plăcut ceva? Mi-a plăcut mâncarea Foarte bine, vorbește despre mâncare autentic, spune-i infotonele de informații pe care le deții, restaurantele la care ai fost. De ce? Dar a fi autentic, arată că te-a preocupat, ai învățat lucruri de la părinți bunici, ai experimentat, ai făcut, asta ți-a plăcut ție, mâncarea, dar spune foarte bine. Dar ești autentic și arăți copilului că a avut dragoste. Până la urmă, dacă îți place atât de mult să gătești și n-ai devenit bucătar, e un lucru tragic, dar el poate să devină. Nu e neapărat nevoie de a, exact ceea ce ai spus, să imi, domnule, acum o să mimez că îmi place știința, că trebuie să-i dau... N-ai cum. Asta mi-a plăcut, mâncarea. Păi povestește-i toate ce ai făcut, toate, și o să-ți arate că o să ajungi și la... Mâncarea nu e un lucru chiar atât de simplu. Nici pe departe, nici când îl creezi, nici când creezi mâncare, nici când o consumi și mai ales când oferi informații sau direct gata mâncarea. Pentru că fiecare gest în parte, fiecare acțiune în parte are nevoie de acea haină emoțională. Pentru că dacă o livrezi pentru că trebuie, dacă faci mâncarea respectivă iarăși pentru că trebuie, în ea nu se mai regăsește nimic. Nu te regăsești tu în acea mâncare, apoi copilul tău să o preia cu tot cu energia pe care tu ai pus-o în ea. Da, dacă știi filmul acela japonez în care o tipă din America încearcă să învețe rețeta de supă ramen de la un japonez care prima dată învață rețeta și japonezii toți erau fericiți în restaurantul ăla și spune, ai învățat perfect rețeta, dar n-ai pus niciun sentiment. Dar la tine toți sunt bucuroși. Da, pentru că ai mai urmărit efectiv la milimetru, o faci foarte bine, dar n-ai pus în ea nimic din tine, n-ai pus sentiment. La care stă ea și cugetă și spune, dar eu mă simt acum foarte prost, trecea și prin probleme în viață, eu nu pot să pun veselie ta, pune ce ai, pune tristețea. Și face o supă ramen în care toți cei care intrau în restaurant pe ce mâncau plângeau și și-au amintit numai de necazuri. Și ăsta, felicitări, bravo, ai pus ce aveai în tine. Dacă nu erai fericită și tu erai nefericită, dar ai reușit să pui, ramenul tău are personalitate acum. Tristă, tragică, dar e ramenul tău. Ai reușit în sfârșit să te desprinzi de școala aia, ăsta e ramenul, care reprezintă nimic, asta toată lumea poate să o facă, la ramenul tău, pentru care ești, cum să spun eu, faimoasă. Vestit pentru ceea ce tu ai produs din mâinile tale. Este de discutat. Pe orice ramură. Autenticitatea asta de pus în practică este atât de ușor de spus și atât de dificil de pus în practică, Teddy. Corect. Și știm asta amândoi pentru că și noi am trecut prin etapele noastre de dezvoltare. Ca terapeuți ne-am pregătit pentru asta, am identificat butoanele, blocajele și așa, am văzut cât de dificil este să te confrunți cu ele ca individ simplu, după aceea ca terapeut și în continuă
dezvoltare suntem și noi, pentru că fiecare client care ne calcă cabinetul vine cu ceva nou despre noi, chiar dacă vine pentru el. De ce spun asta? Pentru că noi suntem tipul de terapeuți, aceia cu suflet, care lucrăm în primul rând prin intermediul emoțiilor noastre, așa cum am învățat noi să le integrăm, să le acceptăm, să ni le învățăm, ulterior să le redresăm, așa cum ne-a fost nouă mai bine. Am învățat și de la clienții noștri cum au reușit ei altfel de cum am reușit noi. Apoi, cu teoria învățată, le-am îmbinat pe toate și am făcut un buchet al autenticității, ceea ce încercăm să o transmitem și către voi, cei de acasă, care ne urmăriți. Uneori poate că abordăm subiecte importante cu prea puțină pasiune sau alteori subiecte mai puțin importante cu mai multă pasiune. Vedeți, este atât de important să extragem fiecare ceea ce avem nevoie din ceea ce primim ca informație vizuală din orice mediu și de preluat și de predat mai departe către cei dragi nouă, către copiii noștri și făcând lucruri în prima fază pentru noi, învățând despre noi, reușim să transmitem și generațiilor următoare. Ceea ce vreau să mai transmit acum la încheiere este următorul aspect, că de fiecare dată când încercăm să facem ceva, să nu picăm în plasa aceea de a ne conforta. Lasă că face altcineva pentru mine, lasă că am mers atâția ani așa, nu o să schimb eu acum sensul roții, și să nu ne dezarmăm, să nu ne descumpănim în fața câtorva lupte poate pierdute, să nu considerăm că viața este o luptă, ci să considerăm mai degrabă că viața este despre a investi, despre a cerceta, despre a accepta și despre a ne accepta toate cu răbdare, cu blândețe și cu iubire față de noi, față de cei dragi nouă. Acestea fiind spuse, dragi prieteni, ne luăm rămas bun, ne la voi și ne revedem săptămâna viitoare cu un alt subiect, tot aici, pe Tele7 ABC, de la ora 18 la Psihologia în viața ta cu mine, Elena Dobre și Teddy Creștin. Doamne mulțumim! Toate cele bune!